Am avut oportunitatea, în anii când sașii au plecat, să investesc în imobile. Sunt 6 locuințe, da. Ele toate la un loc sunt cât un apartament de București. Mi-am dorit de când mă știu să am o casă la Sibiu. Nici pe Mureș, nici pe Jiu. Mi-am dorit de când mă știu să am casă la Sibiu. Am fost dascăl de fizică timp de 15 ani, am condus un inspectorat școlar, mai puțin timp de 3 ani, și acum sunt un politruc care vrea să candideze la președinția României.